crezi în Alibaba și încă ai vers pe păreți și simt că nu va mai fi cum a fost cândva și în mintea ta apar tot mai des cuvintele mamei care spunea să crezi în lumea ta. A început cu Belinda! A, Belinda! A dat Belinda! Ce m-am făcut de râs? Ce faci, mână, fraier? Uite-te, țină două, Belinda! Se poate! Uite-te, tronel! Nu se poate! Ia, bă! Nu, Dori! Ia, fără Tătărâșeanu! Toată bă, cele două, Belinda! Nu mai te arăt! Nu, ține, zice, cum de Ce tu? Ce vrei tu? A plecat! Tătărâșeanu! Hai, Tătărășanu! Departe! Tătărâșeanu mi-a dat flori! De ce ți-a dat? Dori! Alex, Dori.